Salut! Bine te-am găsit la un nou video Tu++. Eu sunt Bogdan de la muscleboom.ro și sunt ca de obicei cu Radu de la thinkitlift.com, iar în acest video o să vorbim despre grupele de mușchi deficitare. Sunt sigur că la un moment dat oricare dintre noi s-a uitat în oglindă și a văzut că una dintre grupe e mai puțin dezvoltată decât restul grupelor, sau cel puțin în ochii noștri, pentru că de multe ori vedem un pic distorsionat realitatea. Da, unii sunt deficitari la tot, pare că. Când ești la început, cam asta e și ideea, că în primele 6 luni sau când începi, deficitarea și la toate grupele. Cred că și după un an încă, cam dacă te antrenezi ca lumea, până ești intermediar, cam ai de tras egal la toate. După aia, când se dezvoltă mușchi un pic mai ca lumea, poți să vezi dacă într-adevăr e vreo grupă rămasă în spate, nu, Radu? Da, ăsta e primul subiect pe care vreau să-l atingem, că se pune problema unei rutine de specializare numai când ai ajuns la anumite standarde de forță. Pentru că altfel tu poți să crezi că ești deficitar la o grupă și de fapt ești deficitar la toate, nu te-ai dezvoltat aproape deloc. Pentru că ori ești la început, ori te-ai antrenat greșit o grămadă de timp și o rutină de specializare oricum nu o să te ajute prea mult. Și ne-am gândit să-ți dăm câteva standarde pentru forță, pentru intermediari. Deci aici vorbim de cineva care se antrenează de 1,5-2 ani, cam așa. Și avem în felul următor. Deci, la piept ar trebui să poți să faci 5 repetări cu 1,2 greutatea ta. Deci greutatea ta ori 1,2. Ar trebui să poți să faci tracțiuni cu 1,2 ori greutatea ta. Ar trebui să poți să faci genoflexiuni cu 1,6 ori greutatea ta, îndreptări cu 2 ori greutatea ta și presa la umeri cu 0,8 din greutatea ta. Cam 5 repetări să faci cu numerele astea. Da, între 3 și 5 să zicem. Da. Deci cam atunci ai fi intermediar și atunci ar fi de-abia un moment optim în care să-ți pui problema să faci o rutină în care să pui accent pe anumite grupe pe care le vezi sau pe care chiar într-adevăr sunt un pic rămase în urmă. Exact. Și asta implică și faptul că ești destul de definit încât să-ți dai seama dacă chiar ești deficitar la o grupă. Că când îți compari forța cu greutatea corporală, automat înseamnă că iei în calcul și procentul de grăsime corporală. Da, corect. Bun, și acum ca soluție, adică ce ar fi de făcut într-un caz în care ai fi deficitar la anumită grupă, ce am făcut eu pentru mine și ce dă rezultate, ar fi ca pe lângă exercițiile normale din antrenamentul tău, pe lângă exercițiile de bază pe care te concentrezi, să mai arunci un pic de volum, adică să mai faci câteva serii, exerciții de izolare pe acea grupă, să insisti un pic cu niște exerciții de izolare, să crești un pic volumul pe antrenament și să antrenezi grupa aia cu mai mult volum. Bineînțeles, aici e cazul în care ai o rutină ca lumea și nu o rutină de bro split din aia de bodybuilder profesioniști în care te antrenezi o grupă musculară o singură dată pe săptămână, o dată la 7 zile, pentru că aia am mai zis, e cea mai ineficientă și chiar nu e ok ca începător și ca intermediar să te antrenezi așa. Atunci, dacă vezi doar așa în față și crezi că aia e singura metodă de a te antrena, în cazul ăla mărește frecvența la grupa la care ești deficitar. Dacă faci tu, să zicem că ai brațele mici și până acum le antrenai ca și restul o dată pe săptămână, strecoară cumva încă o zi de brațe sau cumva să le antrenezi mai des. Da, eventual împarte seturile în săptămână în așa fel încât să faci, spre exemplu, dacă înainte făceai 5 seturi într-o zi, ceea ce, cum și Bogdan, nu-i tocmai ideal, de fapt nu ți-am recomandat să faci, mai ales dacă ești la începător sau intermediar, ci ai putea să faci, spre exemplu, câte 2
Am zis seturi? Da, Exerciții, vreau să zic. Vreau să zic exerciții. Deci dacă faci 5 exerciții făceai înainte, împarte-ți-le pe 2 zile. Spre exemplu, fă 2 exerciții într-o zi și eventual 2 sau 3 exerciții în cealaltă zi. Sau aceleași exerciții ar fi ideal, nu diferite. da, cam astea sunt soluțiile, astea sunt standardele. Na, să nu te panichezi prea mult la început că îți rămâne o grupă în urmă sau că uh, ești slab în anumite locuri, pentru că Exact. la început ești slab la toate. Fă exerciții de bază, concentrați-te să mărești greutățile și o să te dezvolți cât de uniform îți permite geneticul și apoi, după un timp, fă exercițiile astea de specializare. Exact, foarte bine zis, pentru că dacă crești în forță îndeajuns de mult, la un moment dat e posibil să îți rezolvi și problema de dezvoltare în grupele alea. Tot ce trebuie să faci să devii foarte puternic. Da. Și înainte de final, un sfat la care să fii, o chestie la care să fii atent, o posibilă cauză pentru dezechilibrele astea musculare ar putea fi, de multe ori, e forma de execuție. Ai grijă să nu, eu știu, la spate sau la asta, să nu înclini, să nu te lași într-o parte sau să nu să faci simetrie. Exact, să împingi mai mult cu o mână sau așa, pentru că alea îți cauzează dezechilibrele astea. Deci fii atent să lucrezi simetric, eventual roagă pe cineva, poate să te și filmeze sau să-ți dea un feedback, să vezi că la fiecare exercițiu pe care îl faci în modul corect în care îl lucrezi. Că poate fără să-ți dai seama, tu crezi că îl faci ok, simetric și de fapt să nu fie așa. Ok, cam astea sunt soluțiile noastre. Dacă ți-a plăcut video, dă un like și abonează-te la canalul de YouTube, pentru că postăm săptămânal noi videoclipuri și dacă ai vreun prieten care crezi că ar beneficia de pe video ăsta, trimite-i link-ul și ne ajuți și pe noi, îl ajuți și pe el. Ok, cam atât am avut de zis în video ăsta, ne auzim pe data viitoare. Ciao! Ciao, ciao!